Care este momentul cel mai bun pentru a începe să folosim produse cu efect anti-aging? În general, începem să folosim o rutină anti-age de la apariția primelor semne ale îmbătrânirii, cum ar fi laxitatea, subțierea pielii și primele riduri fine. Acest lucru nu ține neapărat de vârsta pacientului, ci ține mai mult de expunerea la factorii de mediu care pot provoca o îmbătrânire accelerată. Dintre aceștia, așa cum spuneam, radiația UV este cea mai nocivă, așa încât chiar și persoanele tinere care s-au expus intens la radiația UV pot suferi un proces de îmbătrânire și atunci ar trebui să înceapă o rutină anti-aging. În general, ce am observat la pacienți este faptul că dacă se confruntă și cu alte probleme, cum ar fi acne sau cuperoză, tendința este să folosească produse de îngrijire dedicate acestui tip de afecțiuni și să amâne introducerea în rutina unor produse anti-age, deși acest lucru, dacă îl facem mai târziu, nu ne va mai asigura rezultatele pe care le dorim și va trebui să completăm și cu diverse proceduri realizate în clinicile estetice.